Este vorba de Bașcan, că este vorba de oricare altă persoană. Noi avem o legislație care vizează funcționarea partidelor politice și orice cetățean al Republicii Moldova, dacă reușește să organizeze o formațiune care ar corespunde totalmente a legislației în vigoare, nu văd nicio piedică. E altă problemă dacă este vorbim de partide regionale. Eu nu salut ideea unor partide regionale, fiindcă din nou în acest caz, regionalizarea partidelor ar duce la o confruntare deja pe criterii regionale, ceea ce nu este bine. Un partid trebuie să fie o echipă la